În perioada 16-20 noiembrie a avut loc la Montreal, în sala de expoziții de la Place Bonaventure, cel de-al 29-lea Salon du Livre, unde au fost expuse circa 5.000 de cărți. La acest eveniment, ce s-a desfășurat sub președinția doamnei Micheline Lachance, au participat 1450 de autori și ilustratori din Quebec, Franța, Anglia, Germania și Italia. La această expoziție a fost prezent și standul Uniunii Scriitorilor Români din Canada, unde a fost expusă printre altele și lucrarea L'Île du Diable, având-o ca autor pe Miruna Tarcău, o tânără talentată de numai 16 ani, de origine română. La sala parohială preot Petre Popescu a Bisericii Buna Vestire din Montreal au expus aproximativ 1000 de artiști. Lucrările au înfățișat artă figurativă, artă abstractă, tehnici mixte, sculptură, fotografie. Această expoziție a fost înființată în anul 1984 de către doamna Mireille Forghe, pictoriță diplomată în arte vizuale și istoria artelor la Universitatea din Montreal.